Hei ho! Salutare mini-tehnicuș! Știu, m-am gândit în sezonul ăsta că să nu vă mai zic bancuri, dar tocmai mi s-a întâmplat o chestie foarte interesantă și o să vă spun un banc, dar mai întâi să ne apucăm de treabă. Că, după cum am spus din episodul trecut, ușor din episodul de astăzi nu mai pălăvrăgim prea mult, ne băgăm direct în lucru. Ce vedeți pe fundal e prima imprimantă cu aracet care am construit-o, vintage. A fost construită pentru Tactile Image împreună cu asociația Techlange și CSL41. Vine, dacă vreți să știți la ce vine abreviarea, înseamnă The Complex Information System Lab. Salutare Cristi de la CSL41. Iar sponsorul principal a fost fundația Orange, din câte știu. Iar acum, dacă tot ne-am apucat de treabă, să vă spun și bancul plecând de la Pățania de mai devreme. M-a aranjat meu frumos înainte să vin aici în filmare și mândra zicea: hai, te aranjez pentru YouTube și chestii. Zic, normal, bă, că zic, când o să am milionul de fani, de follower pe YouTube, zic, să mă vad acolo frumos, pe care tot mie îmi vine în cap visă, fata tati. Și mi-am adus un banc pe seama asta când se duce o femeie la preot să spovedească și era o mare tată și se spovedește la preot și zice: părinte, știți, am păcătuit mult. Dar ce ai făcut, fata tati? Păi să știți că acum vreo 2 zile v-am visat. Popa de acolo: se poate, fata tati, se poate. Dar zici, s-a întâmplat mai departe. Păi să știți că v-am visat, n-am venit să mă spovedesc și, spunându-mi păcatele, ne-a prins flama și am început să ne sărutăm. Preotul de acolo: se poate, fata tati, se poate. Da, părinte, dar știți, ne-am dezbrăcat și n-am făcut dragoste. Popa de acolo: se poate, fata tati, se poate. Da, părinte, dar știți, așa, la urmă mi-ați dat bani când ne-am culcat împreună. Da, popa de acolo: visă, fata tati, visă. Așa și eu cu milionul de follower pe YouTube, de subscriber. Apropo, dați share, like, subscribe dacă vă place. Noroc că mi-am amintit că din nou am renunțat la script. De ce am renunțat la script? Nu știu, îmi place mai mult să vorbesc liber, chiar dacă mi-apar foarte multe care le mai scol la montaj, dar mai și rămân din ele. Revenind la imprimantă, cum a început totul, cum v-am dat spoiler în episodul trecut, a început pe budă, scrolluind pe grupuri de printat și văd la un tip o postare cu: bă, aș avea nevoie, dacă mă poate cineva ajuta să construiesc o imprimantă 3D care să printeze cu aracet. Eu văzând asta, îi comentez: bă, uite, n-am construit niciodată o imprimantă 3D cu aracet, dar dacă vrei te ajut. Eu am mai construit 2 imprimante 3D și am pus link-ul către Iab Creativ, către pagina de Facebook. De fapt, cam așa a fost comentariul: bă, mi-ar place să te ajut, n-am mai construit imprimante 3D cu aracet, dar am construit alte 2 imprimante, dintre care una proiectată de mine. Mă rog, mă uitasem pe acolo, lumea deja căuta să-i vândă profile de aluminiu, să-i vândă nu știu ce, să-i vândă pe dracu, pe taxul, căcaturi. Eu am zis prima dată că l-ajut pe omul gratis cumva, că are omul nevoie de sfaturi sau ceva. Eu nu știu că omul e profesor de automatică și chestii și adică l-ajut gratis, numai bine. Primesc un mesaj privat că da, are nevoie de ajutor, facem o ședință, discutăm. L-am speriat prima dată la preț, că am cerut un preț mult sub prețul pieței, că eu crezând prima dată că omul are nevoie de ajutor, să-l ajut cu o chestie, plus că câteodată îmi și subestimez un pic munca. Am bătut palma, s-a semnat contractul și m-am apucat de treabă. Deci e construită din lemn pentru că Tactile Image au vrut ca să se poată reconstrui imprimanta asta dacă e nevoie. Oricum vă las link în descriere
de unde o puteți descărca inclusiv manualul de asamblare și alte chestii. De fapt, toate 3-4 imprimante câte s-au făcut în total cu Aracet, 2 ale mele, vintage și metal, acolo se cheamă altfel. În linkul de jos o să vă descriu care e vintage, care e metal. Eu le-am botezat așa pentru că vintage fiind din lemn și am zis că să fie vintage, iar metal, logic, e din metal, am botezat-o metal. Am bătut palma, v-am zis, s-o hotărât că să fie din lemn, în afară de ghidaj, motoare electronică, că m-am apucat de proiectare, am construit-o 80% din pal, am mai folosit și alte bucățele de lemn la întinzător pe acolo. Ideea a fost că se vrea din lemn pentru că se poate reproduce și în Africa, și în Asia, și oriunde, că nu oriunde poți găsi profile de aluminiu sau chestii. Și atunci s-a decis să meargă pe lemn. Cu bucăți de lemn se găsesc oriunde, iar de traforat și făcut chestii la fel se pot oriunde face. Iar după ce am terminat-o de desenat, pe 2 ianuarie 2021 m-am apucat efectiv să o construiesc fizic. Eu prima dată nici n-am știut că trebuie să o construiesc fizic. Din prima discuție eu înțelegeam, eu proiectez la om, eu livrez, o construiește cu studenții lui, de acolo have fun, după care, nu, că trebuie să o construiești. Ok. A fost o provocare faină pentru că am reluat Marlin-ul, softul Marlin pentru imprimante 3D și CNC-ul și ce mai poți face cu el. L-am reluat, l-am reverificat, am scos partea de încălzire a heated end-ului, ca să zic așa, ca să... Marlin are o protecție termică și dacă temperatura optimă de printare nu îți pornește motorul de la extruder și extruderul meu era un injectomat din lemn făcut. Și pentru asta a fost nevoie să reiau Marlinul, să-l reconfigurez pentru ce aveam eu nevoie. Alte provocări interesante au fost că am construit un fel de injectomat din lemn care a fost pe imprimantă. Axa Z nu e ca la imprimantele clasice 3D cu 2 motoare care se ridice Z-ul, ci o fel de structură sandwich. Z-ul se ridică cu injectomatul și următorul strat din sandwich e motorul de la injectomat cu injectomatul care se apasă pe seringă. Asta a fost pe parte tehnică, marile provocări. În rest a fost o chestie din lemn construită cu multă pasiune, aș putea spune. O să vedeți în episodul următor cum am asamblat-o. Iar omuletul la care am comentat din nou, salutare Cristi. Și cu astea fiind spus, nu uitați un share, un like, un subscribe dacă vă place ce fac eu pe aici în nebuneala mea. V-am lăsat în continuare cu video și salutare mini-tehnicul și până data viitoare, aveți grijă de voi!